Bună seara! Mă bucur tare mult să fiu în această seară alături de dumneavoastră. Recunosc că și eu am puțin emoții, dar sigur, în momentul în care voi reuși să mă centrez și voi lăsa să curgă prin mine mesajul din această seară către dumneavoastră, această emoție va dispărea, pentru că nu eu vorbesc, ci prin mine se vorbește pentru fiecare din cei prezenți în seara aceasta. Da, sunt coach spiritual, locuiesc acum în Băile Herculane, am terminat facultatea de psihologie, întâi facultatea de calculatoare, apoi facultatea de psihologie și sigur că urma să lucrez cu oamenii și să aplic ceea ce am învățat în timpul facultății. Practic yoga din 90, apoi am practicat Hatha Yoga și apoi în anul 2002 am luat inițierea în Kriya Yoga, tehnica de respirație conștientă. Mulțumesc predecesoarei mele că a adus în discuție această zonă. Deci, practic, respirația conștientă odată cu inițierea în tehnica de Kriya Yoga din anul 2002. Cum am ajuns la practica acest lucru este o poveste. Viața noastră întreagă este o poveste și noi suntem personaje în această poveste. În momentul în care depistăm acest lucru, ne detașăm de poveste și începem să trăim. Deci este și aceasta o poveste. În practica mea de Kriya Yoga, bineînțeles că ca să ajung la practica de yoga, am început cu baza, suntem toți creștini și avem afinități în zona respectivă, dar pentru că înainte de 89 am fost foarte dezamăgită de biserică, după 89 am căutat o alternativă și am găsit-o în yoga. În yoga, în Hatha Yoga, erau foarte multe tehnici, deci foarte multă informație, un volum foarte mare de cunoștințe. Deci trebuia să practic și posturi corporale, asanas, și meditație, și tehnici de concentrare și, bineînțeles, pranayama, tehnicile de respirație. Dar totuși, când ești integrat în social și ai atâtea responsabilități, timpul este... Așa zicem noi că este limitat, asta este o altă discuție, dar da, este limitat. Și atunci aveam nevoie de o tehnică și asta am cerut divinității la momentul respectiv, o tehnică care să concentreze toate aceste practici și să-mi dea esența din toate. Și am fost în India ca și profesor de Hatha Yoga. Și acolo, în urma unor evenimente, am cunoscut pe maestrul meu în Kriya Yoga, Swami Shankarananda Giri, și am primit inițierea în tehnica de Kriya Yoga. În momentul în care am început să practic tehnica, mi-am dat seama că acela era răspunsul la ceea ce cerusem și în această tehnică de Kriya găsim înglobate atât postura corporală, cât și respirația, cât și meditația și gesturile, mudrele și toate alte elemente și multe alte elemente care sunt cuprinse în practica în diferite ramuri de yoga. Respirația conștientă, pentru că vorbim despre respirație și în momentul în care vorbesc cu oamenii, la început pun această întrebare pe care vă pun și dumneavoastră acum, dar bine, deja v-am dat indici destul de mulți. Deci, ce anume facem toți locuitorii acestei planete, indiferent de poziția geografică sau de structura noastră energetică sau de ocupație sau de orice altceva, da? Ce facem noi toți ca ființe umane din prima secundă când ne naștem și până în ultima secundă când părăsim planul fizic? Exact, mulțumesc, Maria. Maria mi-a răspuns. Tu știai deja. Respirăm. Da, deci
Primul lucru când ieșim din pântecele mamei, da? Ce așteaptă toată lumea de la noi? Să inspirăm. Ultimul lucru, când părăsim planul fizic, ce spunem? În popular se spune, și-a dat Duhul, da? Expirăm. Între prima inspirație și ultima expirație, inspir și expir. Deci orice aș face, orice experiență de viață aș avea, această experiență de viața mea este însoțită de respirație. Prin ce anume se manifestă Dumnezeu în Fiul omului? Prin Duhul Sfânt. Ce este Duh? Ce este Duhul Sfânt? Este respirația. Da? Deci, respirația este permanentă cu noi și nu ne trădează niciodată. Dar cum respirăm? Respirăm instinctual. Am ajuns să respirăm așa cum o fac reprezentanții regnului animal și vegetal. Deci nu mai avem o stare de conștiință legată de respirația noastră. Mai mult decât atât, dacă vă uitați la un bebeluș cum respiră, da? El umple abdomenul și își ridică burtica, este plină cu aer, da? Respirația este abdominală și când expiră, la fel golește. Noi, datorită unui stil de viață agitat, de-a lungul timpului, pierdem această modalitate de respirație și începem să respirăm toracic sau, și mai rău, clavicular. Da. Aceasta nu este o respirație conștientă. Ce înseamnă, totuși, respirație conștientă? Înseamnă să pot folosi respirația în a mă conecta la ceea ce sunt. În toate tehnicile și în toate practicile pe care le-ați experimentat de-a lungul timpului și pe care toți terapeuții le practică, primul lucru pentru a liniști mintea, ce aplică? Facem câteva respirații, da? Și inspirăm și expirăm profund pentru a ne liniști mintea. Deci este evident că liniștirea, da, că pacea minții este adusă de respirație. Chiar și în credința creștină, în ortodoxism, avem rugăciunea Isihastă, care folosește respirația pe rugăciunea inimii. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătoasa. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, este pe inspir, miluiește-mă pe mine păcătosul, păcătoasa este pe expir. Am numit conferința din seara aceasta respirație conștientă panaceu în afecțiunile psihosomatice. Ce înseamnă panaceu? Panaceu este un remediu universal. Da? Așa a fost considerat încă din Evul Mediu și foarte mulți alchimiști s-au chinuit să îl descopere, crezând că este un elixir, da? Care menține o sănătate permanentă și o viață cât mai lungă. Că este un elixir sau că este un cristal sau orice altceva. Aș putea să-mi permit să vă sugerez că acest panaceu este respirația dumneavoastră. Doar că e necesar să vă reconectați la ea. Ca să vă reconectați la ea, aveți nevoie întâi să deveniți conștient, să puneți priză, să puneți focusul pe respirația dumneavoastră. Și sigur că la început e important doar să fii prezent. Ce înseamnă starea de prezență? Se vorbește foarte des de a fi în aici și acum, de a fi prezenți. Da? Cleopa spunea foarte frumos că Dumnezeu nu cere mult de la noi, cere doar să fiu prezent. Da, dar ce înseamnă să fiu prezent? Mintea, gândurile sunt tot timpul orientate în trecut sau în viitor. Depinde cum suntem noi la momentul acela din punct de vedere emoțional. Și atunci, ca să fiu prezent, ar însemna să-mi aduc mintea în momentul prezent. Nu prea reușesc să fac asta. Poate reușesc să fac asta pentru câteva secunde, dar după aceea imediat fuge acolo unde este atenția ei. Și atunci am nevoie de o tehnică care să mă ajute, da? Să mă ajute ce să fac? Să schimb setările. Să resetez această modalitate
pe care am moștenit-o, că tot vorbeam de moștenirea transgenerațională, pe care am moștenit-o și care este stocată în interiorul meu, să schimb aceste setări și să mă focusez pe ceea ce este important pentru mine și pe ceea ce mă poate susține în tot ceea ce este important pentru mine. Și respirația este, într-adevăr, o unealtă pe care o avem cu toții la îndemână și care ne poate susține în permanență. Tehnica de Kriya Yoga a apărut cu mult timp în urmă. Ea a fost revelată marelui yogin Babaji în anul 1828. El a predat mai departe această tehnică lui Sri Lahiri Mahasaya și s-a predat de maestru la maestru până a ajuns la Yogananda. Multă lume a auzit de Yogananda prin prisma cărții sale Autobiografia unui yogin, care este o poveste foarte interesantă a lui Yogananda și descrie cum el, dintr-o persoană încadrată foarte bine în social, a ajuns să fie un realizat spiritual. Și nu veți găsi această tehnică nicăieri descrisă. Veți găsi despre ea istoricul și evoluția, dar nu veți găsi tehnica în sine. De ce? Pentru că este o tehnică ocultată și care se predă doar de la maestru la discipol. În momentul în care luați contact cu o astfel de tehnică și vă doriți să o aprofundați, este destul de important să vă asigurați că această tehnică vine pe o linie de maestri autentică, pentru că sunt multe persoane care au preluat-o diverse modalități și care au adaptat-o așa după ureche, deci nu au preluat tehnica completă sau nu au primit o inițiere în această tehnică și o predau adaptată. Orice știți și dumneavoastră că sunt toată lumea aici și are o practică spirituală în spate, că orice este preluat și adaptat, deci nu este autentic, nu are efectele scontate în proporție de 100%. Am să vă dau acum un exemplu de respirație Kriya. Noi respirăm deci avem cam 10, chiar 12 respirații pe minut. Este foarte interesant, apropo de raportarea la timp, că timpul are o altă dimensiune în momentul în care respirăm în felul acesta și are o altă dimensiune în momentul în care am respirat conștient și așa cum a fost omul lăsat să respire. O respirație cu inspir și expir ar trebui să dureze 20 de secunde. De asemenea, respirația noastră nu conține doar inspirație și expirație, ci mai conține două părți, și anume retenția pe plin și retenția pe vid. Noi nu mai conștientizăm acest aspect. Știm foarte bine că Dumnezeu este în această stare de neutralitate. Dumnezeu, divinitatea, spiritul absolut, etern, cum vreți să-l numiți. Deci este în această stare de vid beatific. Dar noi nu avem acces la acel vid beatific pentru că nu ne permitem să avem acces la el și pentru că l-am uitat. Da? Îl cunoaștem, îl avem în noi, dar l-am pierdut pe drum și l-am uitat, am uitat despre el. Frumusețea este că între inspirație și expirație ne putem reaminti de acest vid și putem chiar să intrăm în contact cu el. În momentul în care inspir profund, lent și duc aerul, în Kriya aerul merge pe coloana vertebrală prin intenție, pe coloana vertebrală inspirația pornește din fiecare centru în parte, deci centri de forță despre care știm toată lumea, cei 7 centri de forță. Deci această inspirație duce energia din centru în centru până în nivelele superioare ale corpului.
Și inspirația este de jos în sus, se ține, deci este o retenție pe plin. Aici, în retenția aceasta pe plin, în creștetul capului, în zona de comunicare cu Dumnezeu Tatăl, în această pauză, îl putem simți pe Dumnezeu. Și apoi revenim, da, sus, în Sahasrara, în creștetul capului, avem cerul, și jos, la baza coloanei, în coccis, în Muladhara Chakra, avem pământul. Și atunci respirăm de la pământ, da, precum în cer, așa și pe pământ, și respirăm de la pământ la cer, ajungem în planul divin, îl cunoaștem pe Dumnezeu, ne reconectăm, ne conectăm la El și apoi coborâm în această stare de sfințenie prin expirație către planul fizic, către pământ. Suntem inspirație. Inspirația înseamnă naștere și expirația înseamnă moarte. Da? De fapt, nu există nici naștere, nici moarte. Există o etapă intermediară a spiritului nostru care a ales să manifeste într-un corp fizic, dar avem această posibilitate prin respirație să ne conectăm de la cer la pământ. Nu știu dacă o să se audă în cameră, eu încerc. Respirația din Kriya Yoga are pe tot parcursul ei o mudră, se numește Khechari Mudra. Khechari Mudra înseamnă limba întoarsă în cerul gurii. Limba întoarsă în cerul gurii. E foarte interesant că am participat la slujbe în biserică și la un moment dat, când se citește din Biblie, preotul spune ușile, ușile, și eu mă gândeam ce anume înseamnă acest lucru. Vrea să închidem ușile sau să fie mai liniște. De fapt, ușile înseamnă ca toate simțurile să fie duse în interior. Khechari Mudra, limba întoarsă în cerul gurii, înseamnă că blochează ca stimulii exteriori să ne afecteze, să pătrundă în interior. Deci Khechari Mudra și apoi inspirația profundă pornind din coccis până în creștetul capului, cu pauză, ca să conștientizăm, să ne conectăm cu divinitatea, și apoi expirația la fel profundă până în coccis. O să mă interiorizez un pic. În această inspirație și expirație, mintea se liniștește. Gândurile dispar. Anxietatea, depresia, stresul își pierd din intensitate. Raportarea noastră la tot ce se întâmplă în jurul nostru diferă. Atitudinea noastră față de ceea ce se întâmplă. Experiențele de viață sunt aceleași, dar atitudinea noastră față de acele experiențe nu mai sunt generatoare de stres. Stresul nu mai duce la anxietate. Anxietatea nu mai duce la depresie. Pentru că sunt mereu centrată în ceea ce sunt, prin respirația mea. Și pentru că respirația mea este cea care mă ține în stare de conștiință. Conștiință este aceea în care eu mă identific cu acela. Este meditația. Kriya Yoga este meditația Sohang, cu mantra Sohang. Eu sunt acela. Eu sunt acela. De fapt, doar eu sunt. Și despart toate etichetele. Vă doresc din suflet să reușiți să experimentați această stare de pace și de liniște în asociere cu respirația dumneavoastră conștientă. O să las datele mele pe chat și vă aștept cu drag să-mi puneți întrebări și dacă sunteți interesată de mai mult, să mă și contactați.
Mulțumesc mult pentru atenție. O seară frumoasă în continuare.